la Golgota de pe un condruț. Doamne Iisuse Hristoase, fără milă te-au batjocorit, te-au legat la ochi, te-au pălmuit și râzând ziceau, prorocește cine te-a lovit. Cu ele precum hienele din trupul tău au mușcat, să-ți fie chinurile de nesuportat, și ca să ai calvarul complet, în loc de apă ți-au dat oțet. Văzând că durerile le suporți, blând ca un miel, ți-au tras cămașa la sorți, fiind îndurător și supus, coroană de spini pe cap ți-au pus. Iar tu, Iisuse, văzând cerurile cum se desfac, te-ai rugat zicând, Tată, iartă-i, ei nu știu ce fac. Mâine am să fiu cub, de Armanda Filipine. Nu, dragă domnule Kafka, nu plec, doar mă transform în cub mâine, din solidaritate normală cu semenii care zac pe cimentul rece al morții. Sunt morți nu numai la Kiev, ori în Africa, sunt și acolo unde temerile adorm, fricile oamenilor simpli, guvernelor cu membrii reci ca statuile, forme obtuze, oarbe. Politica mea e clară, ca apa izvorului din munții ce-i plin de semeție. Da, mă voi transforma în cub, am zis. Mâine. Ai timp să scrii ceva despre asta. Stările imaginației, de Alexandru Halupa. Cineva se joacă cu focul sacru. În altă parte, un munte stă de pietre dezbrăcat. Pleacă și eroul în chinurile setei, de patimi îmbrățișat. Timpul abandonează ca niciodată. Cineva strigă din adânc, te aștept. În altă parte, ciuma este purtată ca un bandativ pe piept. Cineva evocă o exorcizare. Două valuri se căsătoresc în gura unui necat. În altă parte, înmugurește sicriul catedralei cu nume ciudat. Cineva ascunde iubirile crude în cenușa plânsă de ruguri și trece o viață și parcă s-aude rugăciunea vinului în struguri. Sfat pentru nemuritor, de Vasile Mandric. Închide ușile memoriei și porțile gândului. Trage obloanele de suferință la ferestrele prezentului, pune voința la zdup și din când în când strânge tare din dinți. Nu înjura în gând să nu se audă gemete, ci numai hei rup. Final de Hugo Mărăcineanu. Liniștea? Liniște, clipe de adâncuri. Dar nu despre asta e vorba. Ridicați-vă, pășiți prin tăceri. Liberați din hăurile ce răgnesc, nu în voi. Doar el se distruge, că pe voi vă vor simțurile, patimile. Pășiți încet către ușa speranței, că de este și ea doar o simplă ușă. Și dacă-i dar și se închide, părăsiți-mă în chinul ce e dar al meu, pe voi vă dor alte dureri, lăsați nebunul în haosul primordiar. Lui iubirea iertare nu este permisă, poate numai mierea iubirii prescrise. Iertați-mă vă că v-am luat martori la judecata de apoi a sinelui. Acum sunteți liberi. Chiar sunteți liberi? Amintire de Violeta Craiu. Amintire cuibărită în inima mea, i-ai pus aripi să zboare, să caute necontenit puritatea de pe un colț de lună. Zi de zi pulsul orașului devenea inconfundabil de șters. Hamalii din port înțuiau tarantela pe gura mea, șerbeturi uitate și fine de prăvălie turcească. Amintire zăbovind în pereții clădirilor de cărămidă din port, marinarii nu mai vin, nu mai pleacă. Vapoarele au ruginit, în tăcerea lor mormântală, ultima cursă e în amintire.
Destin de Lucia Pătrașcu. Soția pescarului aștepta revenirea omului plecat pe ape, dar el nu s-a mai întors. Este hotărâtă să plece pentru a-l căuta sau pentru a încerca să pescuiască în locul lui. Încurcat în bănuielile valurilor, vrea să afle cicatricile lopeților care o vor învăța durerea lemnului și prietenia lui. Început de poem, de Tudorița Tarniță. Urma să devin arbore. Valuri de păsări loveau nervura de cântec. Împrumutasem din soarea de frunze, când zidul de soare s-a prăbușit, incendiindu-mă. Și am rămas un foc continuu, o pasăre în compacul dispărut. Rugăminte de Alexandru Costin Tudor. Maestre, dacă în trecerea ta vei încerca să-mi conturezi chipul, ai grijă, te rog, de unde începi. Nu de la ochi. Ochiul plecat în albastru să caute cuvinte, inima este un pas înaintea lui. Poem pentru Talia, de Armanda Filipine. Nu pot să privesc în față decât cu acordul fin al păsării de vânt care mă cheamă, știute fiindu-mi cărările. Ea doarme numai clipa de apoi a tainei versului alb și apoi dispare, lăsând rece locul măștii. Fără Talia e noapte.